Astăzi vă prezentăm lampa antițânțari solară BL701. Încărcare solară, capcane de țânțare, acumulator 1200 de mAh. Avem aici una deja montată. Aici de sub avem grila, care are o putere de descărcare de 1800 de volți. Nu este periculoasă pentru om, dar pentru insecte este fatală. Avem model de lumină aici, 3 moduri de iluminare, o lumină de semnalizare. Autonomia pentru țânțari este de până la 8 ore, la o încărcare maximă. Este foarte eficientă. Poți să puneți într-o camera unui copil, în cort, pe terasă, oriunde aveți nevoie să vă apere de țânțari. O găsiți la un preț atractiv pe site-ul nostru ecoleder.ro. O zi bună!